Să fim sănătoși mental, să fim sănătoși sufletește, cărțile pe masă, Dorina Cojocaru ne le aduce chiar acum. Bună dimineața! Bună dimineața! Și să știți că am și astăzi un invitat în emisiunea mea. Este vorba despre Gheorghe Strijuc, care știu eu că de curând și-a lansat o carte și care nu a stat indiferent și vrea și el să contribuie cu o donație de cât, Gheorghe? De 20 de cărți pentru Institutul Oncologic din țară. Bună dimineața! Ce faci? Bună dimineața! Sunt bine, vă mulțumesc pentru invitație. Matinal ai fost astăzi, are o oră și jumătate de când așteaptă să discutăm aici în platou. Ne bucurăm, asta înseamnă că ți-ai dorit din toată inima să ne aduci astăzi aceste cărți. Sunt niște cărți pe care le-ai scris tu, de fapt pe cartea ta care se numește Descopere legea atracției. Zi-ne în câteva cuvinte în ce mod poate influența ea starea de spirit a celor din Institutul Oncologic. În primul rând vreau să spun că legea atracției ne ajută să ne luăm un control absolut asupra propriei vieți și aceasta prin ajutorul gândurilor care le gândim. Noi putem avea un control absolut asupra sănătății, asupra bogăției, asupra fericirii, asupra creativității. Legea atracției ne ajută să devenim bogați, creativi, sănătoși pe toate planurile. Și trebuie să vă spun că acest tânăr, destul de îndrăzneț, și-a luat un segment destul de profund și filozofic în viziunea mea. De la ce a venit ideea asta anume să te apuci de o carte scrisă și anume la subiectul ăsta, legea atracției universale, legea atracției, de tot ce poate ținea, fiindcă văd că faci acolo anumite tangențe la sănătate, la dragoste, la diferite stări de spirit ale omului. E vorba de o lege a atracției noastre interioare reflectată cu universul sau spre univers, cam așa. Deci, începând din anul 2008, am privit filmul Secretul și am început să studiez global legea atracției. Aceasta m-a ajutat să-mi iau un control absolut asupra propriei vieți și, în primul rând, dacă facem o donație pentru Institutul Oncologic, vreau să spun că legea atracției ne ajută să fim persoane sănătoase. În primul rând, dacă noi avem o legătură foarte strânsă între conștiință și corpul nostru uman, dacă ne vom gândi acum că tăiem o lămâie și o mâncăm, imediat în cavitatea bucală ni se va excreta salivă. Acest lucru se întâmplă deoarece avem o legătură între gândurile noastre și corpul nostru. De aceea trebuie să gândim mereu pozitiv pentru a fi sănătoși. Dacă ne gândim la ceva negativ, fiecare mușchi, celula corpului se încordează. Ne simțim mai epuizați, sângele circulă mai repede. Adică un mesaj ar fi că, citind această carte, cei aflați într-o situație mai dificilă din punct de vedere a echilibrului trupesc și cel spiritual, ar putea înțelege că de la moral pornește lecuirea asta sau vindecarea asta trupească. Deci nu au fost puține cazuri în care oamenii s-au lecuit de cancer, leucemie, doar prin puterea gândului. Însă legea atracției nu ne ajută numai sănătatea, ne ajută să devenim bogați. Bogați în sens spiritual sau chiar și material? Bogați și spiritual și material. Chiar vreau să mă refer puțin la material. Există foarte multe credințe greșite în privința banilor. Banii se câștigă greu, banii nu aduc fericire. Trebuie să înlocuim aceste credințe cu următoarele. Banii se câștigă ușor și pot să-i am oricâți voi dori eu. Mulți se referă la bani ca fiind foițele pe care le vede, euro, dolar. Păi mai mult decât atât. Zic eu că e trecerea noastră prin viață, pe lângă bagajul de cultură generală, de conștiință pe care îl avem, banul, chiar dacă e o foiță simplă, e o trecere a noastră prin viață, ne place sau nu asta? Da, este o foiță simplă, însă nu trebuie să ne concentrăm că e o foiță simplă, trebuie să ne concentrăm pe faptul că banii sunt idei. Deci legea atracției ne ajută să ne controlăm gândurile pentru a deveni oameni și bogați și sănătoși. Așa, voi încerca să citesc câteva rânduri de pe
Această carte descoperă legea atracției. Aceasta te va ajuta să-ți schimbi viața odată și pentru totdeauna. Alegerea ți aparține. Dorește-ți să trăiești în continuare inconștient de ceea ce se întâmplă în jurul tău. Eu îți doresc, adică autorul cărții îți dorește să descoperi legea atracției, să devii 100% stăpân pe viața ta, să fii o persoană creativă și împlinită, să devii independent financiar imediat ce vei percepe natura banilor și să ai o viață fericită, bogată și sănătoasă. Eu îți mulțumesc din suflet pentru această donație importantă. Vreau să spun că e prima donație ajunsă la mine, deci am primit multe telefoane și multe mesaje de la voi. Ai fost matinal, ai fost primul și cred că le va fi utilă această carte. În continuare însă, înainte de a difuza câteva imagini, vreau să te întreb dacă ți-ai pregătit deja bradul în casă. Să vă spun sincer, încă nu l-am pregătit. E cam de vreme pentru casă. Da, deja cred că pe săptămâna aceasta cu soția și cu fiica. Neapărat. Gheorghe, eu zic că pentru cei care se vor, sau dacă e prea mult să se numească bucaholici, pentru cei care iubesc cărțile și își petrec o mare perioadă din zi în atmosfera lor, avem câteva sugestii de brazi carte. Ia urmăriți-le să le vedeți.